Salut și bine ați revenit! E o zi superbă de septembrie, o minunată zi de joi în care vom vizita rezervația Cheile Râmețului. Ce gunoaie! Nu rămășițele alea de sub piatră, palmate frumos, ci gunoaiele de oameni care le-au lăsat acolo. Cheile Râmețului este o rezervație naturală care se află în județul Alba și ca să ajungi aici, teoretic de la Teiuș, ar trebui intrat pe un drum în dreapta sau în stânga, depinde din ce direcție vii, și să vii încă 18 km spre mănăstirea Râmeț. Acesta din spate este portalul de la intrarea în chei sau zona până în care s-a amenajat cât de cât cărarea. Dacă ați văzut imagini din Cheile Râmețului, mai mult ca sigur ați văzut o fotografie cu acest portal. În curând va trebui să intrăm în apă. Nu cred că o să avem cum să o evităm, dar mi-am adus echipament. Mă bucur că apa e curată. Vreau să văd acum cât de... e rece. E la fel de rece ca la cascada Iadolina și lacul Leșul Ursului, pe care, dacă vreți să le vedeți, puteți da click pe linkul care apare acum în dreapta sus. Dar să nu mai amân inevitabilul, intru în chei, în zona care cred că se numește la cuptor sau cuptoare sau un cuptor, ceva de genul ăsta. E ca un tunel cu niște lanțuri pe margine. Noroc măcar că apa e mică și nu
te atârni de lanțuri, dar să fii cu picioarele în apă. Momentan nu-mi schimb papucii, merg așa. E puțin mai dificil să mergi pe lanțuri cu o singură mână. De obicei mergeam cu două mâini pentru că nu filmam. Mă bucur în schimb că am venit acum într-o perioadă în care n-a mai plouat serios de mult, pentru că nivelul apei e scăzut, iar apa e curată. Nu ca în cheile Someșului cald anul trecut, unde mi s-a întors canioningul pe dos. Dacă vreți să vedeți și acel film, la fel, click pe linkul din dreapta. Am schimbat mâna în care țin camera pentru că acum mergem pe versantul din dreapta, cum urcăm în amonte. Hai să vedem ce facem aici. Bine că mă uitam la cum țin camera, dar n-am văzut niște sârme și m-am agățat un pic. Nu e tragedie, nu o să-mi curgă masele pe acolo.
Așa, la prima strigare, pare un traseu destul de dificil. Dar dacă îți folosești ambele mâini, nu doar una ca și mine, și ești un pic atent și ai noroc să nu fie apă mare, e relativ lejer. Și trebuie să nu-ți mai fie frică de înălțimi. Nu că ajungi foarte sus, dar persoanele care au frică de înălțime li frică și la 2 scări mai sus. După cum ați văzut, în anumite locuri, pironii sau pitoanele, nici nu știu cum se numesc, în care e prinsă sârma, sunt desprinși din stâncă, probabil pentru că anul ăsta, din cauza pandemiei, traseele din România au devenit brusc celebre. Și atunci au fost vizitate de mai mulți oameni și uite așa s-au deteriorat. Sperăm să fie reparate în viitor. După zona asta de lanțuri, când ajungi în tentativa asta de peșteră, te lovește nasul un miros de urină. Posibil că multă lume să fi luat o pauză aici și să se gândească că ăsta e un loc mai retras, neapărat trebuie să meargă la baie. M-am spălat puțin și m-am retras de la râu pentru că am senzația că se aude foarte tare sau prea tare ca să mă auziți voi. Din zona asta, în care se deschide puțin valea, cheile putem considera că sunt aproape la final. Mergând în continuare pe traseu, se ajunge în satul Cheia, un sat care până în urmă cu câțiva ani era abandonat, de prin 1940-1950. Recent acolo s-au mutat 2 tineri, un cuplu cu 2 copii și încă 2 persoane care locuiesc permanent, din ce am înțeles acolo. Aș fi vrut să ajungem să îi întâlnim, să îi cunoaștem, să le punem câteva întrebări, dar din păcate am venit foarte contratimp astăzi și trebuie să fușerez filmul ăsta să ne întoarcem. Sunt multe minunății în munții Trascăului, această parte mai estică a munților Apuseni. Dacă vreți să vedeți încă una, puteți să dați click acum pe linkul care apare în partea de sus dreapta. Veți vedea acolo un film cu zona Râmetea, satul, Piatra Secuiului și ce altceva se mai poate vedea în zonă. Închei un pic prematur traseul, dar ca să nu zicem că n-am învățat nimic, eu cel puțin am învățat că se poate trece prin cheile Râmețului fără să te uzi la picioare. Adidașii mei sunt uscați încă. Acum sper să nu o bunghesc la întoarcere. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat cu răbdare, dacă ați avut răbdare până la final, la acest film. O să vă invit încă o dată, ca de obicei, să vă înscrieți la acest canal apăsând butonul abonați-vă sau subscribe. Abonează-te, nici nu știu cum e în românește.
Puteți să dați un like acestui film, să știți că ajută. Să scrieți într-un coment dacă v-a plăcut, ce anume, ce ați face altfel, ce ați văzut voi aici, dacă ați fost, dacă n-ați fost și așa mai departe. Și dacă plănuiți sau știți pe cineva care vrea să vină încoace, share-uiți acest film, arătați-l. Eu cred că sunt informații destul de utile, nu cele mai utile, dar cât s-a putut de data asta. Fără prea multă vorbă închei aici și până la sfârșit vă las în compania altor imagini pe care le-am filmat la întoarcere. Până data viitoare, toate cele bune, ceau, aveți grijă de voi!